Casa memorială a poetului Panaie Cerna este amplasată în centrul localității Cerna, comună situată la 55 km de municipiul Tulcea. Muzeul a fost fondat în 1966, atunci când locuința în care a copilărit poetul a fost donată autorităților locale de fratele cel mic al acestuia. Vizitând expoziția, veți intra în atmosfera casei și a gospodăriei de odinioară și veți face cunoștință cu detalii interesante din viața poetului. În 3 dintre camerele casei este amenajată o expoziție dedicată lui Panaie Cerna, aceasta reprezentând date biografice, reproduceri după fotografii, documente, acte de stare civilă și de studii, ediții ale operei poetice, referințe critice. În restul încăperilor a fost reconstruit interiorul unei gospodării țărănești de la începutul secolului 20, specific acestei zone. Cea mai mare parte dintre piesele care alcătuiesc expoziția etnografică au aparținut rudelor și familiei poetului. În curtea casei memoriale este organizată o altă expoziție care reprezintă un instrumentar agricol tradițional, dovada unei ocupații principale practicate în această zonă, agricultura.